mă distrez. Mai departe de oraș, evadez. Nu prea am timp să împachetez. Iau apă gravă, vreau să mă bronzez. În mașină dau drumul la radio. Vreau la maxim o piesă mișto. Iar în club când ajung să se audă din nou. Ja, buna şimdi seçim ben. Gözda! Sakidina. Hadi kardeş. Ben yakınlaştıramıyorum değil mi etki böyle ha? İhtiyamla, İstanbul'a bak. Bu neydi bak? Oradan girmişti daha. Şuradan kesmişse şeyleri. Oralar keseceğiz ki ikisini de.